seara, gazda aleasă, la mulți ani la dumneavoastră. Ia că a mai trecut un an de când v-am urat la geam și acum venim iară să urăm la geam afară, cu căciula pe ureche, pusă după moda veche. Am plecat prin sat vreo 10 până am ajuns la voi, am rămas însă vreo 2, dar ne-am descurcat și noi. De prin munți și de prin voi, adunați-vă flăcăi, sprijiniți-vă în călcâi și strigați odată, hei! Scol gaz de la fereastră, că punem plugul în brață, aprinde o lumânare și vezi cum are plugarii, că mai sfânt nimic a nu-i, cum îi mersul plugului pe ogorul omului într-o mila Domnului. Porniți plugul, măi flăcăi, și sunați din zurgălăi și strigați odată, hei! Aho, aho, bună vreme la fereastră, boieri mari la dumneavoastră, gospodari și gospodine, feciorași și voi copchile, dați-vă lângă perdele și ascultați vorbile mele, ascultați a mea urare la iastă sărbătoare, că-i seara lui Vasile Sfântul și mi-o lua căciula vântul. Și vă spun și o urătură, că e urătură veche și plăcută la ureche. Noi nu urăm pe bani, că nu suntem beți sărmani. Suntem neam de gospodari, strănepoți de-a lui Ștefan, tăți frumoși și tăți voinici, că ne tragem din haiduci, puișori de moldoveni, mândri dorohoieni, din satul nou nou venim, anul nou să vi-l vestim, pisti dealuri, pisti văi, ia mai temnați flăcăi! Ce mai faciți, cum trăiți, de plugari sunteți gătiți, ori nu vreți să ne primiți. Eu vă spun adevărat că de când s-o însărat, pi la voi pe aici prin sat plugari ca noi n-o umblat. Plugul nostru e zugrăvit cu aur și cu argint, noi arăm din luna mai și-am tras brazda până în rai. Și raiul era încuiat, plugarii s-au speriat și-o strigat văleu și vai și s-o deschis ușa la rai. Și în rai cine era? Sfânt Vasile ne aștepta și din gura așa grăia. Cine va cinsti cu mine, Dumnezeu îi face bine. Casa care se urează, Domnul o binecuvintează. Și atunci plugul am pornit, Sfântul în rai ne-o poftit. Și-am cinstit și-am închinat un pahar divin curat. Și Sfântul s-a bucurat și ne-o binecuvântat. Și ne-o mai dat câte un bou să arăm de anul nou. Apoi Sfântul ne-a privit și din gură o grăit. Să arați în lumii binii, că ați început cu mine. Să arați cu Dumnezeu, că n-o să vă meargă rău. Să vă faceți cruci sfântă, că Dumnezeu vă ajută. Cu a Lui binecuvântare, noi arăm la fiecare. Și arăm de-a mu un an, tăt în Moldova lui Ștefan. Că așa e de Sfânt Vasile, să arăm cu vorbi buni. Să îngropăm cu bunătate, că o da Domnul sănătate. Să semănăm cu rugăciunii, că Domnul mila șopunii, să răsară rod bogat, de sus binecuvântat. Faceți crucii, mai flăcăi, și arați dearul și voi, și sunați de zurgălăi și strigați odată. Când e seară om ara și mâine o însemăna, când om găti de arat, om duci plugurile în sat. Și le-om pune la păreti și boii la iarbă verde și flăcăi în sat la fete. Zurgălăi și clopoței, faceți roată, măi flăcăi, și strigați odată, hei! Văd în geam la dumneavoastră că e masa încărcată, sticle pline cu vin vechi și o gâscă pe curechi, rumină până la urechi, gâsca asta bat-o sfântul, mi-o odată în gât cuvântul, dar și așa mă vă spune, să trăiești bine, românii! La tăți bieții bugetari, îi dorim salarii mari, ca domnii parlamentari. Încă o dată, măi voinici, cu ițari și cu opinci, dați-vă o dată roată, de la ușă până la poartă, și îndemnați încă o dată, la ureche clăpoței și încă o brazdă, măi flăcăi. Aud că la anul, frate, veți primi salarul în rate, de Crăciun, de anul nou și la Paști cailor. Nădejdea-i tot pe la sate, la cei cu palme crăpate, amărâți, bătuți de vânt, ce-au rămas fără de pământ, o rămas țărarul, frate, cu pădurile tăiate, și fac focul în odaie, iară cu coceni și paie. Vă dorim să aveți toate, în beci, vin și murătură, în pod, cârnați și slănină, cămări, legumi, poame, ca să nu muriți de foame,
Și am vrea ca în anul nou să vedem și pe țărani că trăiesc așa cum vor, alături de fiii lor. Cei de prin străinătate se întoarcă iar la sate, une pâine aresați, că-s la masă adunați, cu părinți, dar și cu frați, cu speranța mai bine, ia mai îndeamnă creștine! Gospodarii, gospodarii, toarnă jinul în pahari, cu toți frații tăi cinstești, bucură-te creștinești, că soarele strălucești, luna în codru poloiești. Roata lumii se învârtește și omul mereu slăbește. Ce-o fost ieri, n-o mai fi mâini și nimic n-o mai rămâni. Omul, cât e el de om, se preface în iarbă, în pom, și în urzucă, și în cucută, și în nămol, și în piatră mută. Sau se preface praf mărunt sau apă curgând în prund. Tot în lumii strecătoare și necaz și supărare. Doar pământul stă zidit, Dumnezeu ne-a adormit. Pentru aia asta, într-un gând, să-L rugăm pe Domnul Sfânt să-N idei sănătate, să-N idei bunătate, liniști și pace în țară și pâine bună la vară, să-N idei rugăciunii, mântuirii la oricine, că pentru aia asta trăim, ca în cer să ne mântuim, să-N idei Domn Hristos să știm a trăi frumos, să ne fii de folos. Ia mai îndemnați plăcăi, opintiți-vă în călcăi și sunați din zurgălăi și strigați odată. Nu mai stați gură căscată, că străinii niciodată n-a purtat de grija voastră și nu așteptați să vie treaba să vă facă uie. La bătrâni, cu toți priviți, de vreți bine să trăiți, că au trăit în sănătate și cu suflete curate, cu cinste și cu credință și cu a lor stăruință, harnici, iscusiți în toate și deprinderi sănătoasă, în familie numeroasă, dar creștini și frumoasă, scuturați din zurgălăi să se audă peste voi, mânați plugul mai făcăi și strigați odată, hei! Foaie verde, iarbă deasă, gospodari aici de față, ocrotească-vă norocul, auzi că asta ia porcul, ei, gâscă friptă, port tăiat, fii Domnul lăudat, să găsești de mâncat, chiar și pentru cel sărac. Coborâți din pod cărnați și o bucată de slănină, așa ca cât o prăjină, să ne ajungă o săptămână. Dați-ne și un ciolan și un vinit și în celălalt an, că pe unde am umblat, tot de oameni buni am dat. Iar la cei care-s de față, vă răurăm viață frumoasă și la anul care vine, doar belșug și mult mai bine. Vă urăm să aveți de toate, viață lungă, sănătate, tot cu suflete curate, să aveți voie bună în casă și colaci frumoși pe masă, lângă colaci păhărele, să cinstim cu toți din ele. Așa mai duce urătura, dar mi-e înghețată gura, sănătate și-am plecat, ca mâine disemănat. Clopoței și zurgălăi, opri plugul măi flăcăi și strigați cu toții, hei! De urac am tot urat, cum din moș am apucat. Și încă mai ura, că ni place a cuvânta și vii draga asculta. Dar nicom însera aici la dumneavoastră, departe, de casa noastră. Că nu suntem de aici acolea, noi suntem din satul nou și am venit de anul nou și avem de mers un drum lung, ia puneți căiuți la plug. Cu căiuță să plecăm și pe alță să-i urăm. La anul când om veni, tot în astă sfântă zi, să vă găsim bucuroși ca din moși și moși strămoși. Braz din gusti, braz din lati, la mulți ani cu sănătate, la orașii și la sati, la bordei și la palati, de prin munți și de prin văi, mai sunați din zurgălăi să se audă în dorohoi și strigați odată, hei! Scoate gazdă un colac cu ogorul ți-am arat, cu plug bine cuvântat, zurgălăi și clopoței, faceți roată, măi flăcăi, că-o venit gazda la voi, că-i primar de Dorohoi. Mai strigați odată, măi! Braz de plină cu urzici, opriți plugul, măi voinici. Aho, aho! Să-mi dubăm la tine, la voi. Între voi și voi la aici, așa.
Thank you.
Thank you.
2. Aho, aho, gazde cu stare, stați ascunși, sau mi se pare, hai ieșiți o leac afară să vă dau o veste iară, că am scăpat de pandemie, dar cum, numai Domnul știe, astăzi nu ne mai testăm, nici măști nu mai purtăm, nu mai stăm închiși în casă, ne așezăm cu toți la masă, jucăm, stăm și față în față, ne pupăm, ne luăm în brață, bem rachiu, că ăsta e leacul și nu avem nici pe dracu. Băi, flăcăi frumoși, că aveți plămâni sănătoși, mai mânați odată, hei, și strigați în glă. Mânați, mă! Oameni buni, dragi și cu minți, de guvern voi ce mai știți? Dar din cei din Parlament s-au iuțit sau merg tot lent? Ce legi a mai dat Senatul? Ori și-au luat cu ei și patul, ca să doarmă cât mai bine, că doar buzunarul îi ține. Cine a mai demisionat? Cine a mai plagiat? Că toți zeci de doctorate, trei sferturi sunt plagiate. Promit multe, fac puține și scumpesc prețul la pâine, la carne și la benzină și la gaz și la lumină. Ne bate vântul prin oale, ei vor pensii speciale. Vor de urnile mărite la prânz prepelițe fripte. Ca așa-i când ai prins de os, tași și te apuci de ros, că te arde chiar și focul, la altul nu mai lași locul. Pocniți, măi, flăcăi din bișe, până aleșă o să pișe. Mâinați, mă! De trei luni nu avem gaz, doarme mâța pe aragaz. Nu gătesc, nu fac nimic, mănânc ciorbă doar la plic, cu apă rece și pe smet, că n-am gaz, dar nici curent. A ajuns un kilovat, cam cât un gram de aur curat. Pentru un metru cub de gaz trebuie să vizi un cal breaz. Centrala de apă caldă am pus-o să stea la ladă. Și spărufe și fac baie la vecinul Nicolae. Și are eoliană și un vin bun în damingeană. Un vin, să bem un pahar cu vin și cu primarul Dorin. Îi bărbat tare simpatic, nu-i bogat, dar e romantic. Te mai taie și un purșel, cred că o să notez la el. Îi fac lui o bucurie și mie economie. Și amul să auzim de bine, eu de voi și voi de mine. Că am urat la preț redus de la 10 lei în sus. Curativ să nu ne luați, că nu suntem învățați. Păi eu vă urc ca un nebun, iar voi toți suflați în pumn, puneți umărul la rot și îndemnați odată toți. Mâinați, mă! La anul și la mulți ani! We'll be right back.
Oh, Doamne, ce-am făcut!
onoare. Ascultă că brâșul privește, a câtă lume te jalește. Hai că plecă tu acum, nu vrei ca să vezi tu luna.
Am un anunț scurt de făcut. E o fetiță brânzilă, Ioana, aici la noi, la pupitru, și au pierdut-o părinții. Îi rugăm să vină aici la... să o recupereze. Mulțumim! S-a rezolvat. Mulțumim.
Thank you.
Thank you.
Mai încolo, mai încolo, ca să-ți apuci pe ei. Dragi, microfon, mai încolo. Ia-ți, ia-ți.
2 10 Yeah.
Să vă spunem din tot zorul, după dați în plugușorul. Și nu unul oarecare, ci unul cu brazdă mare. Câte România, Carpații și Glia. Fiorei și Clopoței, mai strigați odată, hei! Că iarna afară nu te întrista. Căci după iarnă vine primăvară și anul două aduce în primăria ta tot ce-ți dorește inima prin țară. Placu-ți muzica ușoară, însă totuși te rugăm, nu cânta în astă seară, fiindcă vreau ca să mai stăm. E frumos rebelionul. Unii la început au tonul, apoi masa, băutura, iar altul îi dă cu gura. Mânați, băi! De urat te-aș mai ura. După cum bagi mâna în buzunar, văd cât ți-i drag asculta. Dar noi, cinstiți gospodari, nu vă cerem lucruri mari. Decât vreo două pahare, parale, când ne arde la spinare gerul ăsta mare, la anul și la mulți ani. Cu respect, cu respect. Mulțumesc. Fugi de ochi, fugi de ochi, măsură cât te ajunge vânt de urmă, fugi de ochi, din drag, când te ajunge vânt turbat, dacă te ajunge să...
Mulțumesc, s-a ridicat! Thank you.
Thank you.
Încă un anunț. Copiii cu numele Olariu sunt rătăciți de părinți. Olariu, Constantin și Nicoleta sunt copiii. Thank you.
el aici, nu.
2, 10. Bună seara, gazda aleasă. Te primești urarea noastră? Aho, aho, copii și frați, dați pusii și numânați și cuvântul mi-a spus. Am plecat să colindăm, de la casă să urăm. Bucușor românesc, obișeiul strămoșesc. Vă urăm cum se cuvine, pentru anul care vine. Holdemari cu bobuldesc și pe creste și pe șes. Câte mere livezi, atâtea vite și rezi. Câtă apă în zboare, atâta lapte în sitare. Să le fie desulată, casa toată, sara toată. Ia mai mânați voi, flăcăi, și strigați cu tății. Hai, hai! La mursea cu sărătate. Băie verde de mohor, m-a pus dracu să mă însor, ne-a făcut capul motor. Căci eu când m-am însurat, era vreme de lucrat. Ai lemne de la moară, așa-i omul când se însoară. Îmi pac muzică, logodez, e nuntă, mă pregătesc. Și în sfârșit nunta o fac și în eu belea pe cap. Mă sculai de dimineață, dă la vacă, dă la rață, mulge vaca, mulge capra. În sfârșit plec la cosit, când vin sara ce să văd. Maică nu vinea să cred, găienile cotcodăceau că de-a sară nu mâncau. Câinile urla de sete cu fântâna sub perete. Când mă uit pe geam în casă, ea dormea ca o crăiasă. Să știi, frate, nu-i de șagă că nevasta ne-i bolnavă. Dar era sănătoasă ca ouă, dar mai lene și ca bouă. Ca un motor ce merge tare, dar îi trebuie și un soare. Tot așa și la nevasta mea, o bataie nu-i stricat. Și-am bătut-o într-o sară de fășe, ca trenul în gară. L-a făcut întrecerea cu marfarul de la Bucegea. De mâinile mele când a scapat, n-avea fir de păr în cap. Și-am trăit o săptămână cu nevasta fără lână. Fără păr și fără dinți și-am trimis-o la părinți. Foaie verde m-a tostat, eu de-acum m-am divorțat. Și de-acum sunt flecău, fac ce vreau de capul meu. O mâncare că ți-o-i face, ai mâncat de te-ai desface. Mânca ori pe dâns rădace. Viorele zurgălăi, am mai îndemnat, flecăi. Scut. Înainte de Crăciun i-a spus tate să vândă vaca cu lapte, să-mi facă și bote înalte. Palton lung până în pământ, cravată cu ciot la gât. Într-o zi l-a avut tata de viață și-o lua vaca de ață și s-a dus cu ea la piață. Și o dată pe contract, dar bani nu ne-a mai dat. A rămas fără de palton, dar mă port la capul gol. Căci acum e fudul lui mare, dar ticoasă și parale. Pentru pudră dai făină, duci la târg și o găină. Și mai dai și un coș de ouă să-ți pui dantură nouă. Ca să poți să stai la masă numai cu fasole grasă. Viorele zurgălăi, am mai îndemnat flăcăi, să strigați cu tății, hei! Și iar verde de-ar păcat să vă spun moda la Iași, că-s fiate civilizate, nu ca pe la noi la sate. Că le vezi toate cu coane, cu cizme și cu paltoane, și cu buzele făcute și de foame aproape slupte. Au paltoane din țuhal, guleri din chei de cal, și mănuși din veveriță și pantofi din chei de mâță. Viorele zurgălăi, am mai îndemnat flăcăi. La anul și la mai mulți ani, asta a fost o urătură umoristică. Să nu facă bărbat acasă ce-am spus eu. La mulți ani. Thank you.
Thank you.
zis, băiat? Cine a zis că-i fals? Cine a zis?
așa o leagă așa de...
Bună seara, dragi dorohoieni! Dumneavoastră și invitaților dumneavoastră care astăzi i-ați primit îngăzduire la Dorohoi. Vreau să vă transmit din suflet cele mai alese urări de sănătate, de bine și de prosperitate în noul an. Vreau să mulțumesc din suflet acestor formații deosebite care în această seară au fost aici și vreau să le mulțumesc datorită faptului că acest fenomen de pe 31 decembrie în Dorohoi este unic și lucrul acesta se datorează unor oameni deosebiți care în fiecare an fac ca acest lucru să fie posibil pentru orașul nostru și vestesc, așa cum numai ei știu, sosirea noului an. Da, am avut un an cu multe necazuri, de la trecut de la purtat măști, la inflație, la scumpiri și la alte lucruri deosebite pe care și dumneavoastră le-ați auzit din presă. Sper că anul care vine, toate aceste probleme să fie cumva lămurite de oamenii și de cei care sunt îndrituiți să facă acest lucru, pentru ca viața noastră, viața dumneavoastră, a copiilor dumneavoastră să fie mai bună și să intre în firescul normal. Eu vă doresc, dragii mei dorohoieni, tot binele din lume și vă asigur că în Dorohoi, comunitatea noastră depinde de dumneavoastră, de unitatea dumneavoastră, de credința dumneavoastră și de speranța în mai bine. Sunt convins că numai împreună vom reuși acest lucru și ce a fost greu să rămână pentru trecut, iar pentru viitor să ne aștepte binele și lucrurile frumoase care le dorim fiecare și unul pentru altul, dar și pentru familiile noastre. De aceea vă spun la mulți ani din toată inima și fie ca Dumnezeu să binecuvinteze Dorohoiul și pe dumneavoastră. Acum vă propun să numărăm 10... Ce să mai număr? Să mai număr?